Ciao, bine v-am regăsit la un nou videoclip. În episodul de astăzi vreau să ne jucăm Geometry Dash după 3 săptămâni în care am lipsit cu acest joculeț. Vreau să ne întoarcem la el. După aproape o lună, data trecută am rămas parcă la Cycles, iar în episodul acesta vreau să terminăm X-Step și dacă mai avem timp și Clutterfunk, dacă mi-a puțin să completez X-Step. Așa că haideți să începem să vedem cât timp îmi ia. Îmi place melodia mult de la această hartă. Cred că este una dintre melodiile mele preferate. Dar încă suntem la nivelele ușoare, adică... Deci eu am rămas la Electrodynamics, la acea hartă foarte grea. Adică foarte grea. M-am chinuit mult și am ajuns la 70%. Nu pot, deci Club Step chiar nu pot să o termin. Mă chinui, încerc de multe ori, dar am reușit să ajung până la 67%, da. Dar noi ne jucăm aici. X-Step este foarte, adică nu foarte ușoară, dar mult mai ușoară decât hărțile ce urmează. Deci de la Clutterfunk, am luat un bănuț. De la Clutterfunk devin destul de grele hărțile. Bun. Nu înțeleg de ce merge așa de lag. Nu înțeleg de ce am atât de mult lag la Geometry Dash. La restul jocurilor, dacă v-ați uitat la mine pe canal, nu este așa de mult lag. Mai ales la Among Us. Dar spuneți-mi în comentarii dacă vă mai place aceste serie sincer, pentru că la primul videoclip s-au strâns peste 70 de vizite. Iar la al doilea, mai puțin de 40. Și vreau să vă întreb dacă vă place seria aceasta sau dacă vom ajunge la acest episod să avem 10 vizionări. Dar aștept comentariile voastre și eu citesc toate comentariile și dau inimă la cele pozitive, vă dați seama. Până acum n-am avut comentarii proaste, aproape deloc. Am avut unul singur negativ, dar nu vreau să dau nume. Pentru că știți cum e pe YouTube. Probabil că e pentru că filmez, de-aia cred că merge așa de prost jocul. Și asta e deja a doua oară când filmez și văd că acum merge ceva mai bine. Ok, să nu mor aici. Cum? Partea asta e grea. Nu. Perfect. Nu. La 86% din nou. Adică nu din nou. Na, este record pe video. Ok. Hai să terminăm o dată. Bun, am terminat harta. În sfârșit. În sfârșit. 13 attempturi plus încă 7 de dinainte, 20. 20 de attempturi. O hartă ușoară cât de cât. Adică n-a fost destul de grea. Am luat și un bănuț. Dar acum la Clutterfunk e grea harta. M-am antrenat mult, dar e grea. Am trecut-o, dar e foarte, foarte grea harta. Ok, haideți să încercăm. Dacă vedeți această parte, înseamnă că am completat harta. Dacă nu, înseamnă că nu. Deci, haideți să încercăm să o trecem, să vedem până la cât putem să ajungem din primul attempt. Poate chiar să o terminăm. Bineînțeles că am la videoclip, ca de obicei. Bun! La partea asta, din primul attempt, este destul de bine. Bun, de aici începe partea grea. 40, exact de unde am zis. Haideți să mai încercăm o dată. Bun. Sper să-și revină cândva acest lag, adică sper să nu fie așa tot videoclipul, dar deja am trecut de jumătate, deci
Ar fi doar ultima parte. 32, deci nu cred. De asemenea, scrieți-mi în comentarii cu ce aplicații să filmez care să nu mai îmi ia atât lag. Adică nu știu, orice aplicații pentru telefon sau și pentru laptop, dacă știți, puteți să-mi recomandați ceva aplicații, iar eu vă voi arăta comentariul în următorul videoclip cu Geometry Dash. Nu, 91 din nou. În sfârșit. În sfârșit am terminat și Clutterfunk. Deci, două hărți în acest episod. În sfârșit am terminat și Clutterfunk. Mi-a luat, cred că, aproape 70 de atempturi. Foarte greu. Haideți să deschidem și 2 cutii. Ok. Bun. Cam atât a fost cu acest videoclip. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem vineri la un nou episod. Ciao!